Pătărania lui Păcală. Mergea odată pe drum o trăsură cu 9 negustori, 9 popi și 9 boieri mari. Deoarece drumul era lung, iar călătorilor le era urât, au hotărât să spună fiecare câte o pătăranie. Rând pe rând au povestit cu toții câte o întâmplare. A rămas numai vizitiul, pe care îl chema Păcală. La urmă îi zic și vizitiului să spună ceva, dar el se împotrivește. Nu vă spun nimic, căci mă tem că veți zice că e minciună. Nu, nu o să zicem așa, ripostară într-un glas călătorii, cărora le era interesant ce o să spună Păcală. Nu vă cred, se încăpățână Păcală. Cine va zice că e minciună? Acela să sară din trăsură, propuse un popă bărbos. Dar dacă toți vor zice că mint, în acest caz să sărim cu toții din mers și trăsura să rămână a ta, se învoiră călătorii. Atunci am să vă spun o pătăranie, se învoi Păcală, tușind în pub. Ascultați! S-a întâmplat pe când a dat Dumnezeu de s-a însurat tata. Da, asta a fost parcă mai ieri. Eu țin minte totul foarte bine, căci pe atunci eram flăcău. Și deoarece nu aveam făină pentru nuntă, am înjugat boii cu urzică, am uns roțile la car cu țuică și m-am pornit spre moară. Timpul era văratic, cam prin zilele babei Odochea. Ajung eu la moară, dar morarul nu-i. Întreb paznicul și el îmi spune că morarul l-a cules porumb. Atunci ce să fac? Într-un moară, suflu înspre roata morii și ea pornește. Eu pocnesc din degete, sace cu grăunțe sar din căruță și se toarnă singur în coș. După ce am terminat de măcinat, înjung sacii, pun boii în car, iar singur mă urc pe proțap și plec de la moară. Mergând așa pe drum, mă pălește o sete, emisie usca și limba în gură. Era doar luna lui cuptor, zăresc în mijlocul drumului o baltă. Mă opresc, iau bărdița, fac o gaură în balta înghețată și bag capul în ea să beau apă. Sacii, când m-au văzut fără cap, au luat-o la goană, iar boii după dânsii. Eu las capul în baltă și fug după saci după boi. De-abia îi ajung și trag de coadă spre car. Înhăm la loc sacii, iar boii îi arunc cu mâna stângă în car, căci cu dreapta țin bine hațurile să nu o ia razna sacii. Apoi mă urc iarăși pe proțap după ce mi-am scos capul din baltă. Sacii de-abia trăgeau carul prin omătul înalt cât casa. Mai mergând așa o habă de vreme, pe la chindii, când soarele a prins să răsară, văd pe marginea drumului niște oameni care râdeau așa de tare că li se întindea gura până la ceafă. Ce râdeți așa, oameni buni? Nu vezi? Pe țărâna aceea un iepure șchiop treiera bob, îmi arată ei cu degetul în zare. Pe la mijlocul nopții, când soarele era deja în înaltul cerului, ajung eu acasă. Acolo nunta era în toi. Lăutarii, fiecare cu câte o oală pe cap, cântau până în al nouălea rând de sudori. Mă uit mai bine și ce-mi văd ochii. Muzicanții erau tocmai domniile voastre, 9 scripcari, 9 cobzari și 9 toboșari. De atunci ne cunoaștem, vă amintiți? Prea gogonată minciună, ai spus. Noi n-am fost la acea nuntă, au strigat drumeții într-un glas. Va să zică așa, atunci săriți cu toții din trăsură. Și ei au sărit, după cum le-a fost înțelegerea. N-au avut ce face. Așa s-a ales Păcală cu o trăsură luxoasă, cu tot ce era în ea și cu 3 perechi de cai buni. O adevărată bogăție!